Și am început și prima mapă, train, cu cei de la FMPG pe partea de CT și cei de la Simple Ad pe partea de Tero. Să vedem cu ce ne vor impresiona și de data asta cei de la FMPG. Decid să joace doi pușați la trenuri și a ieșit acolo la tren Kent. Să vedem oare dacă va reuși să facă entry frag-ul aici. Pușează foarte tare acolo cei de la Simple Ad. Îi elimină Slade cu Dani. Mai face Dani încă un kill. L-a dublat foarte bine Dani acolo pe Slade. Și Ime cu ultimul kill. Un început bun de meci pentru cei din FMPG. O mapă foarte grea din punctul meu de vedere pentru partea de Tero. Da, băieții din FMPG decid să meargă în aceeași formație. 3 pe site-ul A, unul conector. Am văzut acolo bomba, Dani face kill-ul pe VKT, Avenger face trade-ul, dar cap cu 2 kill-uri și urmat de Slade cu un headshot pe PQQ. Reușește cei de la FMPG să mai ia încă o rundă pentru echipa lor. Aceeași formație în continuare pentru cei de la FMPG, joacă cu 3 oameni pe site-ul A, unul rampă B, dar se pare că cei din Simple Ad vor intra tare rampă B, dar le elimină Ime, scoate 2 raie, face și el un kill, Ime cu al 3-lea kill pentru echipa lui și rămâne PQQ singur. A reușit să scoată o armă acolo, dar a fost eliminat de raie. Trei la 0 până acum pentru cei din FMPG. Bună ideea asta cu stack-ul pe site-ul ăla, dar e foarte nasol pentru că au lăsat decât un singur om rampă B. Nu știu de ce. De ce au venit cu decizia de a lăsa? A pușat foarte tare acolo la PQQ, a făcut entry frag-ul pe cap, dar cei din FMPG sunt mult mai bine pregătiți și au reușit să facă trade-ul. I-au potolit pe băieți. Îl ține aici Dani pe cel din Simple Ad. Pușat Dani puțin spre bază ei. Joacă la timp cei din Simple Ad. Cred că vor încerca să mai scoată o armă. Bomba este dropată în site-ul A. Să vedem oare ce vor decide cei din Simple Ad să facă. Cred că mai mult ca sigur vor încerca să scoată o armă. Pușează foarte încet aici Neveu. Va trebui să aibă foarte mare grijă în dreapta lui la Ivy. L-a văzut acolo Slade, dar îl elimină Neveu. Avenger vine și el cu un kill, o situație de 2 vs 2 în momentul de față. Ime reușește să-l elimine pe Neveu. A rămas Avenger singur, 1 vs 2. Și este eliminat din spate de Dani. Le-a mai pus Dani un punct pe tabelă pentru cei din FMPG. Nu uitați, meciurile de astăzi sunt best of 3 toate. Vor fi 4 meciuri best of 3. Aceeași schemă pentru cei din FMPG. Decid să joace cu 3 băieți pe site-ul A. Unul lângă Ivy și unul rampă B. Dar cei din Simple Ad vor decide să-i dea B.
Cred că vor încerca să scoată o armă, iar apoi vor pușa tare. Vedem aici că bomba coboară în... Nu. Vrea să coboare spre site-ul ăla, dar s-a întors. Joacă foarte încet cei din Simple, îmi cer scuze. Cred că vor să joace puțin la timp, să aștepte o perioadă de timp și apoi să-i dea tare undeva. Să vedem cu ce ne surprind cei din Simple Lad. Vedem, au doi oameni aici la drop. Au ieșit de la scara de acolo. Vor intra pe site-ul B, cei din Simple Lad. Vor face un push agresiv pe site-ul B, cei din... dar Raie, elimină 2, elimină 3, Raie, foarte bine acolo, Raie. Avenger reușește să scoată o armă, dar Cab restabilește diferența de player pe hartă, iar Dani face ultimul kill. Mai aduce un punct pentru FMPJ. 5-0 pentru FMPJ în momentul de față. Aceea schimbă pentru cei din FMPJ. Joacă cu 3 oameni pe site-ul ăla. Unul este pușat agresiv la Electric Box. Să vedem oare dacă va reuși să facă ceva la Electric Box acolo. Vedem pe IME pușat în Upper B. Le elimine Kent pe Cab în site-ul ăla la Electric Box. Foarte bine acolo IME cu 2 kill-uri. I-a aliniat foarte frumos acolo IME pe VKT și Avengers. PQQ face trade-ul pentru pe Dani și este o situație de 3 vs 3. Este pușat la PQQ, înaintează în saltul ăla acum. Are un om avansat în Electric Box. Să vedem oare dacă se va uita în stânga lui după smoke. Este un jucător de la FMPJ. L-a auzit aici mai mult ca sigur. Dar PQQ cu acel nou scop pe Slade. Foarte bine PQQ acolo. Mă așteptam să-l audă Slade. Să-i audă scopul. Foarte bine în LV-ul. Le elimină pe Rae. IMF mai face încă un kill pe Ken. Și este eliminat într-un final de Neveu. Au reușit și cei din Simple Lad să iau o rundă. Strategia obișnuită a celor de la FMPJ cu 3 oameni pe site-ul ăla. Unul este pușat lângă ladder room, la scară. Unul este după primul tren în site. Foarte bine acolo PQQ-ul elimină pe Cab. Raie face trade-ul pe Kent. Situație de 4 vs 4. Să vedem unde vor decide cei din Simple Lad să se ducă. Au un om pușat pe alea acolo, cei din Simple Lad. Va trebui să aibă grijă spre City și în dreapta la primul tren, cum iese din alee. Așteaptă aici Avenger să audă vreun jucător.
pușează foarte încet aici Avengers. Dacă va reuși să-l scoată pe cel de pe 0, da, și reușește kill-ul pe Slade în City. NV-ul scoate și el pe Dani, dar Avenger este eliminat de Rae. Foarte bine acolo, s-au ajutat unii pe alții cei din Sympalad. Acel Kobe al lui VKT le elimine pe IME. Cred că a fost tăguit acolo de polarul lui PQQ. Este eliminat și PQQ acum de Rae. Am făcut trade-ul Rae acolo cu scoutul. Foarte bine VKT elimine și el pe Rae. Foarte bune trade-urile în aceste